Asta e altceva. Am nevoie de ajutorul tău la materiile tehnice. Ești singurul om pe care îl cunosc care își amintește totul despre protoni, neutroni, raze alfa, raze gamma și toate celelalte. Presupun că strălucesc în materie de radiație. Nu știu de ce. Ce cam asta în subiect. Exact. Ești făcut să fii student. Dar cina cu tine ar fi o întâlnire. Întâlnirile sunt pentru iubiți. Te rog să nu te simți jignit. Atunci, de ce nu pot să vezi în mine un iubit? Voiajele sunt în pericol. O grămadă de bărbați mă invită în oraș. Dar un profesor bun e greu de găsit. Parcă? Peter. M-a lăsat baltă. Cine se crede el? După ce am fost respins de Felicia întreaga seară, ardeam de nerăbdare să intru un pic în acțiune. Cine-i Nicolosul ăsta? Un văd de buzunare? Ei, dacă găsește ceva la mine, îi dau jumătate. Nu cred că e prea greu. Lichid de brânză te ador. Dacă explozia asta a fost un accident, eu sunt foc. Așa cum credeam, nu par să se îndrepte spre cursurile de seara. Nu e frumos să jefuiți bijuteriile din cartierul omului pe azen. Poți să spui, merg la închisoare? Ce s-a întâmplat cu Joey? Ui, pasă, să ștergem de aici. Ia te uiți la o întrunire a iubitorilor de diamante. Eu omul pe Angel! Ce? Îl pe Angel? Unde? Unde? Oh, mă făstăcesc tot. În fața vedetelor nu știu ce să spun. Ce ar fi să spui, papa? Ți-am luat înainte. Vrei să stai în locul meu de acum. Păi, nu prea. Pe el. Suntem 3 contra 1. Eu cred că sunteți în minoritate, mă vezi? Nu că mi-am amintit să-l programez la timp. Nu-mi place să stric atâta bunătate de pânză pe niște fraieri ca ăștia. Am scăpat caragiosul. Cine fi fost? Peter, fotografiile sunt grozave. Înțeleg de când sunt editor, n-am întâlnit un fotograf mai genios ca tine. Cum faci? Mulțumesc, profesor. Nu știu cum obții eu imaginile astea. Nici eu. Ești întotdeauna la locul potrivit, la timpul potrivit. Spune-mi, Parker, care-i secretul? Un aparat excelent și mult noroc. Jean, ești sigur că nu vrei să ne spui nimic altceva? Păi, aș vrea să-mi dați salariul astăzi, dacă se poate. Parker, mă scoți din sănite. Aflu eu cum de un puștan ca tine scoate astfel de fotografii. Aflu până la urmă.